Bună ziua! Acesta este Kadir de la Metaganos Technology Inc. Astăzi vom discuta pe scurt despre tehnologiile noastre Metaganos. Să începem din stânga noastră imediată. Aceasta este seria noastră MetaPro. Avem 60 de spirale, iar pe ele avem un computer industrial de 27 de inci. Ne putem ocupa atât de distribuție cât și de vânzări. Aici avem un chioșc dotat cu un computer industrial de 32 de inci. Chiar de desubt ne putem integra cu orice dispozitiv post dorit. În partea stângă avem o imprimantă de bonuri, iar în partea dreaptă avem un cititor de coduri de bare. Când clientul vine aici, își plasează comanda fără să interacționeze deloc cu casa de marcat și tipărim două bonuri. Unul pentru client, iar celălalt pentru bucătărie. Aici avem modelul nostru de automat cu geam, seria pe care o numim Meta Premium. Și aici avem din nou 60 de spirale și automatul este dotat cu un computer industrial de 18,5 inch. Chiar lângă noi se află MetaSmart. MetaSmart are de asemenea 8 spirale și este echipat cu un computer industrial de 18,5 inch. Cu aceste sisteme de automate puteți face atât distribuție cât și vânzare. Pe această parte avem și seria noastră MetaLock. Aici deschidem dulapuri cu încuietoare. De aici puteți vinde sau distribui un produs în fabrici. Și acesta are de asemenea un computer industrial de 18,5 inch. În sistemul MetaLock, aceste compartimente pot fi mărite sau micșorate. Putem realiza și designuri elegante, personalizate pentru marca dumneavoastră la cerere. Vă mulțumim foarte mult! Pentru mai multe informații puteți trimite un e-mail la info@metaganos.com